cât timp? Anul trecut. Au fost în grupă, da. I-am stat la mine la Martinelă, am ajutat, i-am luat time. Bravo. Și fac ăștia că să nu fii motivat să ții. Încă motivat sau ții pe ăștia la meci. Așa face de tare tot meciul și nu-i zice nimeni nimic, acolo nu zice nimeni nimic. Da, da. Chiar am zis și cu ăsta, bă, e jucător de divizia la viața ta. Aia nu. O carieră cu așa. Cum să-mi vine mie, cu un jucător de divizie, că am văzut. Da, asta e deja cu cel mai mult pe așa pe video. Am acolo, a sărit de la bătaie. După ce am așa pe un scuze. Da, da. Era cu sticla în cap, ai micat. Nu avem prea mult. Eu am stat în 64. Nu s-a avut prea mult să mă întreb. Ia, tu chiar cu doar așa de mici de nimic. Da, mâncăm în La aceea, nu era sandwich. La 3-0 pentru el, iau pare cu sandwich. Și spune, ăsta e sandwich, nu e iar. Ah, da. Am început să-i țip și spart timpa. Sparg 2-2. Face 7-2. Iau plai, nu știu dacă am întâlnit, da? Nu știu, da. Era simplu, era liber. A venit nu indecisiv, dar târziu, oricum. Au 7-2. Da, am făcut aia oricum. Aia au făcut de vreo. Zona aia de Timișoara. Nu, păi era apăsată pe jur și era destul de ziua. Știi cum îl pun? China la mânci. Așa, atât. Păi nu prea are, da. Îl întreb pe Grigore, pe cimitirul nostru, iarbă. Cum atunci am zis, vezi care sandwich de la iarbă. Eu ce scrie unul care iarbă și după ce care sandwich. Dacă dă... Până la urmă trebuie să se... Dar în spate, copsul, aia, am foarte dubios. Mă, ce ai văzut în viața ta? Da, da, da. Încerc să fac, dar nu știu. Dar nu știu, voi ce echipă faceți? Voi doi? Aia de anul trecut, Mărin și Băicani. Voi sunteți cu... Da, Toma. păi da, dar nu avem voie să facem. Păi știu, îmi găsesc și mie. Îți faci cu pusta. Chiar. E ce mă drag. Păi tu-i pe Sima să cadă sub 50. Are 50. Tu nu vrei la față, s-a mutat pe Brașov? S-a mutat pe lăsă. Păi nu prea am făcut acum, dar Rămân pe copa asta. toată viața. Știu ungurești. Da. Dar să mă mut și eu pe altă de asta. Pe Bistrița. M-au contactat. Hai pe copa asta. Să vă bateți pentru campion. Păi numai el o să ia, că el se duce la tine. Da, m-au contactat încă de aici, au pe câteva ori să vă duc pentru... Da. Iată, m-am hacit pe iară anul ăsta cu... Da, la fetele cu Marius Stina la Amator și la Hobby. Cine își face echipă cu ce zice? Info. Știu să facem ca să vorbești cu Așa, cu Info de... Vezi cum are studia mai mult. Eu cam din Andreea la Hobby. De ce? Marius Stina mai mult. Asta e mai mare voluntar, nu mai avem, nu? Trebuie să-i scriu și mine să Că nu te duci. la mea și pula în ele de femeie. Nu fac acolo. Nu mă fac să-mi la Și eu. E așa fac. Așa fac. Că am văzut cum te scrie acum. Care are să Ai, fetele cu Alexandrescu Marius. și să stau în continuare pentru badă. Hobby și Alexandrescu. Nu știu ce-s bine. Ba da, au turnere ca la Tulcea. Au ce Locații de-astea. Da, au locații de-astea. Fantomă. Locații de-astea fantomă. Gândite foarte bine. Eu nu mai știu să câștige ei focul ăla, că să la Butoșani. Să câștige ceva mai aproape. Brașov, că câștige și Butoșani. Că bună sigură. Nu, 14, 15. Clujul mereu. Da, să fac număr. Rămâne
Știu, și ce? De asta zic, poate să rămână categorie. Trebuie să rămână, da. Știi tu? Trebuie să rămână. Eu am înțeles că era plină e. Dacă am întâlnit să ți mă aud, să fac ceva. Nu te miști să rămânicați. Ce să zic? Trebuie să fii atent. Mai de acord. Cum e mult timp să mă pune lumea întrebări. Dar nu, dar răspunde. Da, răspunde. Mai de acord. Chiar mă las să nu fac treaba aia. Du-te să nu mori, să nu pare, să nu lui nervos. Să nu pare. E tot patul ăla acolo. Dacă nu vrea să... Asta zici. Hai, Costi. Hai, atent. Hai, poți. Cine vrea să fie? Avea conflict. Nu-i mai servind material. Bravo! Așa, ți-am zis, nu-i mai servești material, da? Hai, Costin, hai. Fă-ți un cadou de ziua ta. Ai mă țigane. Și-a făcut de ziua. Și-a făcut de ziua. Era favoritul. Da, știu. Hai. Unul și doi, da. Era, dar nu era. Mă rog, Costin a pierdut nici 3-0. Bine, nu-i mai servești material. Ce înțeles? Da, înțeleg. Da, înțeles. Bravo! Ăla-i, mă, Costine. Hai. Atent. 5-1. Așa că mine cartă pe vezi. Nu înțelegem. E 19-0. Plățirea niciun meci 3 lei. Hai, n-are nici ce are. 19-0. Cine are 19? 6 meciuri 3-1 și restul 3-0. Hai, Costin, nu te grăbi. Singura mea șansă să poate să se refacă la continent. Să se puse. Oh! Ești prea strâmb cu tot. Aia nu-i place. Nu știe deloc tot ținut aia. Așa se popse. Ce cărlice de Știi unde-i servești. Bravo, bravo! Da, exact. Oh! Ăla-i. Hai. Aude? Asta și el. Da, de-abia aștept. Dacă că stai aici a făcut constanță. Mamă, dar știi că o să fii atent. Toma Adrian Dragovici, Cristian. Dar cu mine, poate. Costine, ai văzut? Ai văzut? De ce nu? Bă, îi servești acolo scurt în foră și la un moment dat, ca să-l mai surprinzi, îi bagi una lungă în sandwich. Dacă să iei fără spune cu foră și dau lângă nimeni, că nu lasă Exact, acolo. Dai cu fost, când dai decisiv, dai în foră. Da, cu foră. și ai grijă că el îți servește mai la foră, că de acolo tu nu poți să dai curent. Ai Mă grijă. bag cu să dau cu și Acolo te duci, și hai. dacă nu poți, cu foră. Mai cu foră nu poți. Hai, că nu fac tot. Joacă. Hai, sus pe credere. Hai. Nu asta până acum. Mă, dacă câștigă Beatrice să fie. Cu Patrick.
Sunt altfel. Vabbè, ma perché questa è la massa. Durare. Ce o pistare cu deștean? Facci. Chiar dacă nu depinde de renovare. Dar și eu vreau neapărat să joc. Nu știu, o să joc foarte cântătat. Dar chiar l-am urmărit foarte mult. Adică ce cine? Pe ce? Bravo! Știu foarte mult. Chiar dacă Cum să joci cum să joci? bine, așa era și multe. Dacă fost rea. Ce creează, dacă vreau și... Cine e Mama, ce e dacă la voi a fost rea? Da, nu mai trebuie. A fost de rău dată sunt rară. Aga a avut problema de minte, deci... Mama, că era famoasă. Foarte prost. Foarte bine, hai. Cea mai prostă. Cu Creucu, m-a întors de la 2093. 10-6, 2-0-10-6. Dar te-am pierdut puțin din 10-5 am avut. Și îi dădusem rău, să te urât rău. Și eu Creucu, și Poți să te urmezi. Da. La mi se poate. Unde se pare? ba, da, la 3, dacă nu vedem în care o să-mi facă dacă la 3 de care. Geniu. Ce faci de nu, acolo nu e așa, am mai pierdut cu unul Christoph de la Sfântul Gheorghe. Am avut 2-0, la 2-2 am avut 7 lei. Am pierdut cu Forsaș 3-1, toate seturile la 9 și la avantaj. Dar acolo am jucat clar. Nu l-ai văzut, nu l-ai văzut. Dar nu știu cu nimic de la etapa asta. Etapa asta oricum, i-a zis eu, că mă gândeam că să joci cu Forsaș, cu Neagu, dar i-am zis Forsaș după meci, exact așa. Chiar dacă abia așteptat pe zi să vadă meciul, că nu pot să-i zic aici, dacă au zis-o. La fost foarte bine, de etapa mea. Voilà. Am bătut-o cu unul singur. Cu Barbie. Cu Barbie, ce excepțional, am bătut rău de tot. Și punea cu Mircea, am avut era de mișto. Nu l-am văzut meciul. Era de la un amator când am avut electoral, și Nu, în general, am probleme mentale. Am probleme mentale. Așa se punea, nu știu ce facem vom după 96, am 10, după iau 2 secunde, mă rog, setul 3 am avut 7, face 9 când dau 9, după i-am luat în seara 2 și după ne schimb la 8. Așa, pentru că mă sfârșit de la școală, foarte îl vezi m-am dușat, la școală și am zis, la puțin Iubi și bunul. Cât? 69. Spargem blestemul, care sta 18-0 cu el. 18-0, niciun meci n-a fost 3-2. Și ăsta a făcut lucrul 6-0 și am luat 10 și 6 gole cu lei. Cine servește? 10 luni. Despre să știi ce Costine, da? Așa. Că ăsta a câștigat destul și joacă bine. Robert știu neva de atâția ani de zile, de un an. Sau vezi cum îți vine, dar altă zi. Hai Costine, ai Și chiar nu știu, și ziua lui. Ar fi un cadou frumos. Bă, bune. Și e băia cu minte. E băia cu minte. Rugați-vă! Degeaba ne rugăm noi, că depinde de mâna lui. Dumnezeu nu influențează, e liber arbitru. Dumnezeu... Nu, da, e că știi ce să vrei. De ce? Ca să-i vină bine. Cât e? Păi vezi, Cât e, Costine? Am 2 ori pic.
Trebuie să variezi un pic, totul. Cât propusele Serva. El are niciodată că joacă cu ureche, înțeles? Acum v-a ascultat pe voi, dar... Nu joacă. Nu, serios, deci la simț, doar la simț joacă. Nu te gândi că el are multă timp. Servește toate prostiile posibile, toate... Acum asta e. Bă, Costine, ai văzut, mă? Ești atent, da? Ești atent la fiecare punct. Nu mai joci la mișto. Hai, Costine! Fii serios. Hai, fă-ți cadou ăsta. La mulți ani să treci, Doamne ajută. Hai. Bravo. Opa! Hai. Ok, bună, bă. Cum facem? Dă din cap, așa nu te droga. Da? Dar să vezi când îl bate și pune pe și și la din 2 minute. Și trupa așa din față. Bravo. Ăla e. Da, dar să nu afară? Da. Robertico. Uite-mă la fund. Creează mult efect. Bravo! Ce bine cu aia, bă. Ce nu-i face mizerie. Și ăla e lent, și e prima oară să întâlnesc. Nu m-am oprit. Nu, asta e rău. Nu mai să fii bă la soft, bă. Și dacă vine așa, nu, Da? la el, da. Ok. În meciul ăsta, specific. Aha, specific în meciul ăsta, da. Uite și mai așa, Rege, că să mor dacă văd ceva de tine. Nu ai de țută. Da. Ce miros să merg? Am făcut giveaway, un big list. L-am dat pe acolo, pe la intrare, n-a ajuns la voi. Să zic, întreba pe fiecare, că n-am luat gândul în primire. Mamă, dar ce mâncam. Îl mâncai, hă? Să mor la conștiut. Și acum te... Costine, punem pe toată masa. Nu-i mai servi acolo, că s-a obișnuit. Câte scorul mă spune, să știți. Lui faceți o bucurie mare acum, dacă mai ales dacă câștigă. Chiar țin cu el, ori faci băștite. Nu uite ce nu nu câștigă nimic cu el, asta e ideea. Bă, te lasă din găuri. Bă, nu ți nimeni cu el. Și noi băieți, să știi, nu și la băiat. Azi am luat în gură. Și mai făceam la mine. A, da? După mine mai nevat. Bă, ești un de la Slobozia. S-a bătut? Strigăm și Joe. S-a supărat că deși strig Joe, am deși serviciu punctul următor și a țipat Indu. Da, nu știu, eu nu... Da, nu comentez. Adică experiențele personale cu noi nu au fost. Da. Poate tu te înțelegi mai bine cu el. Vă cunoașteți în anul timp sau? Hai, Coste, de ce te crești? S-a obișnuit acolo cu serva. De ce să vă și dăm? Servește să nu iasă. Doi. Să nu iasă la fond. Dacă ies servele, nu iasă. Costi, nu mai făcute prostii, că Începe ne să servești mai supărăm. mult spre repede. Acum vedem la începutul setului cum merge, dar stai un pic. Mă, Costi. Caută să te întorci cu forendul mai repede. Că Cu Robert, vă sau cu nevoie? sandwich a început să dea cu forendul. Trebuie să te duci mai repede cu forendul și îi bagi efect. Să vii un pic mai tare, că din sandwich s-a obișnuit. Că vine un pic mai lent și are timp. Uite, nu mai faci așa. Omul e mai... Domnul e mai vârstă. Că nu știe de Îți dă domnul un capac la mișto așa. Sau poți să-i servești tăiat simplu la forend. Dar tăiat simplu, fără să nu-ți facă flip. Tăiat simplu la forend. Dacă nu poți să-i servești 10 mai mult minute spre nu mai never. fac. Și scurt și lung, vezi cum merge. Variază-i. Hai. Nu. Așa e. Nu mai sunt prietenul tău dacă ești așa, gata. Mai suntem prieteni sau nu? Da, Hai, bate palmă. Hai să filmatez la meci. Am las că ok. Nu a fost la fel de tare ca Ana de la Drabiță, dar a fost bun. A fost ok. A fost tare că a venit cu Stănuș, a venit cu Sorescu.
Vezi că aplauz greșit, rege. Da, am văzut că de când aia a fost... Am uitat total, pe viață. Da, l-a distrus, mă, serios vorbesc acum. Aici s-a dat bine, bravo, mă. Ai dat linia acolo. Hai, Costin, hai, până la Dar capăt. ce-ai făcut să nu dai viola de falul ăla? Le-ai simțit gen... L-ai dat peste, nu te gândeai nimic, nu? Imediat am dat. Nu te gândi la absolut. Am înțeles. Bravo, hai, hai, hai. Joci, ești croit, adică nu te interesează, nu? Bravo! Hai, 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 hai! Câte mă? Sigur? Ok. Ah, ok. Hai, băi, hai, hai. Tu câștigi. Da, și dă mult în extra, nu știu să dea să exploze sau câte. Asta să știu. Cât a avut? 9-2. Și cât? 9-2. Și l-ai bătut? 3-1? Nu se ține. Cât e scor acum în gala? Bravo, bravo, bravo! Hai, hai, hai! 9-5, nu? Nu, 8. Nu, sigur. Da, de asta nu le faci. Cum de pe zone niciodată. De la siguranță și nici acolo. Nu le-a bătut niciodată până acum, nu? Da, cred că. Și unde te-ai întâlnit? A, la Steaua. M-a sunat ăla, e prietenul meu, cum îl cheamă. Mici. Ți-a avut dreptate. Apoi 10-6. 7, 67. 10-7, nu? Dar contează, mă, că dacă fie